Gata! Gata! Se fini! Mami, se fini! Mamă, Dani, te omor! Nu mă gândila! Nu mă gândila că mi-e frică! Puși? Ține piciorul acolo! Puși, hai, ține, împinge! 5, 4, 3, Eu nu m-am uitat la picior. Mamă, deci m-am uitat la toate. Mamă, o să ajung pe YouTube. Hello, YouTube! Suntem sus, Dani, eu n-am deschis ochii deloc, crede-mă. Eu i-am deschis 5. Dani, nu mai vreau. De ce te-ai dat? De ce n-am deschis ochii? Mă jur pe ochii mei și pe voi trei copii că n-am deschis ochii. Uite turnul Eiffel, hai, bucură-te de... Aoleo, deci tremur toată, Dani. Dani, Dani, eu... Deci e mai nenorocită, merită mai mult banii ăsta. Ascultă-mă ce-ți spun, că eu nu am deschis ochii, de-aia n-am țipat, n-am făcut nimic. Nu mai, deci tremur toată.